Toate plantele pe care le vedeți aici sunt cultivate în ghiveci. Nu sunt perfecte, dar este exact ceea ce mi-am dorit. Am să vă arăt pas cu pas metoda pe care o folosesc eu. De-a lungul anilor am cultivat sute de plante în ghiveci. În fiecare sezon am învățat câte ceva. Am învățat că trebuie să renunț la ceea ce nu funcționează și să mențin ceea ce mi-aduce rezultate. Astăzi vreau să vă arăt metoda pe care o folosesc eu. Nu spun că este singura metodă. Pur și simplu, pentru mine, această metodă funcționează. Primul lucru de la care pornesc este ghiveciul. Eu folosesc recipiente de minim 25 de litri. Volumul mare oferă rădăcinilor spațiu suficient pentru dezvoltare și ajută substratul să păstreze mai bine apa. Pentru substrat folosesc compost destinat cultivării legumelor. Dacă nu găsesc, aleg un pământ de flori de bună calitate. Prefer un substrat aerat care reține suficientă apă fără să se compacteze. O structură solidă este la fel de importantă ca și substratul. Folosesc 2 stâlpi, 2 fire de sârmă și sfoară pentru palisare. Astfel, fiecare plantă este susținută pe măsură ce crește. Plantez răsadurile atunci când sunt bine dezvoltate și sănătoase. Încerc să pornesc fiecare plantă în cele mai bune condiții. Nu aștept niciodată ca plantele să sufere de sete. La începutul sezonului ud mai rar. Pe măsură ce temperaturile cresc și plantele consumă mai multă apă, udările devin tot mai dese, uneori chiar de 2 ori pe zi. Încerc să evit stresul hidric, pentru că acesta poate provoca putrăgaiul apical, o boală frecvent întâlnită la culturile de tomate. Prefer să folosesc metode pe care le cunosc și care au fost testate în timp. Nu vreau să risc o întreagă recoltă doar pentru că a apărut ceva nou pe internet. În sera alăturată testez și alte soluții, alte metode. Dar până când experimentul nu este completat, nu pot să trag concluzii. Când voi avea toate rezultatele, vom discuta despre ele. Pentru fertilizare folosesc macerat de bălegar peletizat. Pun aproximativ 250 de grame în 5 litri de apă și îl las la macerat 2 săptămâni. Din soluția obținută folosesc aproximativ 250 de ml la 5 litri de apă. Fertilizez de 2 ori pe săptămână.
O dată pe săptămână folosesc un produs pe bază de calciu, magneziu și microelemente cumpărat din fitofarmacie. Îl folosesc pentru a preveni apariția putregaiului apical. Totuși, este bine să știm că lipsa apei poate provoca același tip de problemă. Chiar dacă în sol există suficient calciu, planta îl poate absorbi mai greu atunci când trece prin perioade de stres hidric. De aceea încerc să mențin udările regulate. Fiind cultivate în seră, plantele sunt protejate de ploaie și grindină. În acest an, vremea a fost foarte uscată, iar presiunea bolilor a fost redusă. Prefer să observ plantele în fiecare zi și să intervin doar atunci când este nevoie. În anii mai umezi, folosesc preventiv zeolit și ulei de nim, iar pentru orice eventualitate, dacă situația o impune, folosesc produse pe bază de cupru. Îndepărtez majoritatea copilelor pentru ca planta să-și concentreze energia pe fructe. Uneori las câte unul atunci când spațiul îmi permite. Fiecare plantă este diferită și încerc să mă adaptez în funcție de dezvoltarea ei. Nu există o rețetă pentru succes. Există răbdare, observare și dorința de a învăța în fiecare sezon câte ceva nou. Iar dacă acest tutorial v-a fost de folos, mă bucur că ați fost alături de mine. Vă mulțumesc și spor la grădinărit!